Redactorul nostru textual conține componente a ferestrelor de dialog pentru deschiderea și salvarea fișierelor. Setând proprietățile lor, noi putem tipiza această aplicație. De exemplu, vom putea stabili tipurile de fișiere ce vor fi deschise sau salvate, așa cum ar fi fișiere textuale, de comandă, fișiere HTML și altele. Așa o posibilitate posedă toate componentele ferestrelor de dialog de lucru cu fișierele. Dacă executăm comanda Open din meniul de bază File a programului Delphi 7, atunci observăm în partea de jos a ferestrei de dialog câmpul de selecție a tipurilor de fișiere în care sunt afișate extensiile fișierilor și careva descriere. Pentru a adăuga așa un filtru și în redactorul nostru, e necesar să selectăm componentul Open Dialog. În inspectorul de obiecte, apăsăm butonul din dreapta proprietății Filter. La ecran apare fereastra Filter Editor, în care se înfăptuiește setarea componentului la filtrarea tipurilor de fișiere. Fereastra este divizată în două părți. În partea stângă se introduce descrierea tipului, iar cea dreaptă extensia fișierelor. Acest câmp poate să conțină mai multe extensii odată. Pentru aceasta e necesar ca extensiile între ele să fie divizate prin punct și virgulă. Dacă sunt introduse câteva linii cu descriere a tipurilor de fișiere, atunci în timpul execuției aplicației, ele pot fi selectate cu ajutorul listei de deschidere. Pentru finisarea lucrului cu fereastra de dialog, executăm click pe butonul OK. Acum e necesar să configurăm componentul Save Dialog. Ar fi bine ca la crearea filtrelor acestui component să urmărim introducerea lor analogică și pentru componentul Open Dialog. Aceasta poate fi înfăptuit foarte simplu, prin copierea liniei de text din proprietatea Filter a componentului Open Dialog în aceeași proprietate a componentului Save Dialog. În forma noastră mai persistă încă un component de dialog, Phone Dialog. Cu ajutorul proprietății Option putem modifica tipul și comportarea ferestrei de dialog. De exemplu, permiterea afișării butonului de ajutor sau apariția în câmpul fonturi numai a fișierelor cu extensia TTF, Try Type Font.